Bună! Ok, ăsta e machiajul pe care m-am decis să-l fac astăzi. Este un machiaj destul de intens, aș putea spune, cu nuanțe de roz, cu nuanțe de mov, cu un pic de maro, oricum. Sper să vă placă. Mie, sincer, îmi place cum a ieșit și haideți să vedem cum se face machiajul. Ok, în primul și în primul rând aplic o bază. Ok, și prima culoare pe care o voi aplica va fi, nu știu, rozul ăsta. Nu e un roz nici foarte puternic, nici foarte deschis. E un roz mediu și voi folosi culoarea asta cu o pensulă plată și mai întâi încep din centrul pleoapei, mergând către interior. Acum, fără să șterg pensula, voi lua albul ăsta și îl voi pune în continuarea rozului. Cam așa. Ok, acum, pentru maroul ăsta din pliu, am să iau, eu personal o să folosesc maroul acesta, dar înțeles că puteți folosi oricare alt maro. Cu o pensulă sub formă de, sau nu știu cum se cheamă pensula asta, eye crease brush și pun culoarea în colțul extern. Și am grijă să o pun și să o trag un pic și jos. Ok, acum cu o pensulă stufoasă voi amesteca maroul acesta. Ok, cam așa. Acum, pentru pleoapa inferioară, o să iau din aceeași paletă, voi lua acest roz, îmi lua culoarea și o pun exact lângă acel maro. Ok. Și în colțul intern pun puțin din albul acela pe care l-am aplicat sus. Și amestec culoarea. Cam așa. Ok, acum am terminat cu plasarea fardurilor și voi, dacă vreți, puteți să vă opriți aici. Eu, sincer, am să adaug și niște sclipici. Dar mai întâi să-mi aliniez pleoapa superioară și inferioară și voi folosi tușul de la ELF, cel cremă. Așa. Cu pensula care... Acum am să aplic gelul ăsta și pe pleoapa inferioară și o să pun și puțin pe linia. Ok, acum pentru colțul intern, după cum vedeți, am aplicat, mă rog, probabil se vede doar ca o strălucire, dar ele practic sclipici. Și am aplicat asta de la Yves Rocher. Loose Pearls. Da. Ok. Și pun această pudră strălucitoare doar în colțul intern. Și
Și acum că stau să mă uit, machiajul ăsta este foarte, foarte drăguț și fără sclipici, dar, mă rog, așa am făcut ochișoarele alta, acum nu pot să mă răzgândesc. Ok, pentru plava inferioară, după cum vedeți, am și puțin tuș mov și îl folosesc special de la farmacie. Și aplic foarte aproape de gene. Așa. Acum, mă rog, trebuie să las să se usuce. Între timp voi aplica niște rimel și folosesc 2000 calorie la max și aplic 2 straturi. Ok. 2 straturi sunt aplicate, mă rog, și nu aplic mai mult pentru că oricum o să aplic genele false. Mai pun puțin tuș de asta cu sclipici. Între timp, cât se usucă tușul, voi aplica adizivul pe genele false. Ok, mi-am aplicat genele la ochiul ăsta, am dat cu rimel pe genele de jos și da, cam asta este machiajul final. Sper că v-a plăcut, am să pun poza la sfârșit și ne vedem la tutorialul următor. Pa, pa!